Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria Jamilei! Vom face astăzi împreună mini-tarte cu fructe și vă invit să rămâneți alături de noi pentru a vedea ingredientele și modul de preparare. Pentru aluatul de tartă vom avea nevoie de 250 de grame de făină, 120 de grame de unt rece, 50 de ml de apă rece, un praf de sare, un gălbenuș de ou și 2 linguri de zahăr. Pentru cremă vom avea nevoie de 4 linguri de amidon, o jumătate de litru de lapte, 6 linguri de zahăr, 40 de grame de unt, 6 gălbenușuri și semințele de la o păstaie de vanilie. Iar pentru decor vom avea nevoie de mure și de coacăze roșii. Pentru început am pus făina într-un bol, peste ea voi pune zahărul și praful de sare. Amestec puțin cu mâna și adaug și untul peste făină, untul care este foarte rece. Încorporăm ușor untul în făină și apoi, cu vârfurile degetelor, încorporăm untul în făină, fără să insistăm prea mult, pentru că nu vrem să topim untul. Când amestecul are textura pesmetului, ne oprim, adăugăm gălbenușul și apa, puțin câte puțin, și începem să amestecăm destul de rapid pentru a nu topi untul. Apa trebuie să fie și ea foarte rece. Scoatem aluatul din bol, îl punem pe suprafața de lucru și îl frământăm foarte puțin, cât să devină doar o bilă compactă. Modelăm într-un disc, acoperim cu folie de plastic și dăm aluatul la frigider pentru aproximativ un sfert de oră. După ce s-a răcit aluatul, vom lua din el bucăți pe care le punem în tăvițe și cu ajutorul degetelor apăsăm bine aluatul pentru a tapeta cu el toată tava. Apoi, cu o măsură sau cu un pahar, presăm foarte bine aluatul, cât să obținem aceeași grosime a aluatului. Modelăm puțin și marginile și înlăturăm excesul de aluat. Și procedăm în același fel cu toate cele 6 forme de tartă. După ce am pus aluatul în forme, voi lua o furculiță și cu ea voi înțepa aluatul, asta pentru a nu crește în cuptor. Avem nevoie ca baza să rămână plată. Apoi iau un disc din hârtie de copt pe care îl pun înăuntru, direct pe suprafața tartei, și punem în tartă năut sau fasole, puteți pune orice fel de boabe, chiar orez. Procedăm la fel și cu restul. Un disc din hârtie de copt, umplem cu năut. Voi pune acum tartele la frigider pentru aproximativ 20 de minute, cât să se întărească bine aluatul și să nu se micșoreze la cuptor.
Când aluatul s-a întărit suficient, vom da tartele la cuptor la 170 de grade pentru aproximativ 15 minute, iar între timp vom pregăti crema. Pentru a prepara crema, vom pune ouăle într-o cratiță, adăugăm și zahărul, amidonul și semințele de la păstaia de vanilie. Amestecăm ușor. Dacă nu aveți păstaie de vanilie, puteți adăuga esență de vanilie. Schimbăm lingura cu untel și începem să adăugăm laptele, puțin câte puțin, și să amestecăm. Laptele este la temperatura camerei, la fel și gălbenușurile au fost tot la temperatura camerei. Continui să adaug din lapte și să amestec. Vom pune cratița pe foc și vom fierbe crema la foc mic, amestecând continuu până se va îngroșa bine. Crema este gata, cam așa trebuie să arate. Voi pune în ea untul și amestec ușor cât să topesc untul. Oprim acum focul, voi lua acum cratița de pe foc și voi turna crema într-un bol curat. Voi acoperi crema cu folie de plastic pe care o voi pune direct pe suprafața cremei pentru a nu se forma crustă. Și voi lăsa crema cât să ajungă la temperatura camerei. După 15 minute, înlăturăm hârtia de copt și năutul. Și mai punem tartele din nou la cuptor pentru aproximativ 10 minute cât să se rumenească frumos. După 10 minute, cam așa trebuie să arate cojile de mini tarte, le voi lăsa acum să se răcească și le voi scoate din forme. Crema de vanilie s-a răcit, așa că o putem pune într-un bol mai mare. Apoi o vom mixa puțin. Cam așa trebuie să arate crema. Dacă cumva este mult prea tare, o puteți subția cu câteva linguri de lapte rece. Vom umple acum tartele cu cremă. Crema am pus-o într-un poș și cu ea umplu fiecare tartă. Le voi decora acum cu fructe și voi începe cu murele. Voi pune acum și coacăze roșii, de jur împrejur. Am terminat de decorat tartele și cam așa arată. Arată extraordinar de bine, vă asigur că sunt și foarte delicioase. Puteți folosi orice fructe doriți, eu am ales mure și coacăze, dar aproape toate fructele sunt bune. Sper din suflet să încercați și voi această rețetă pentru că este delicioasă, ușor de făcut și de efect. Serviți aceste tarte reci, cu foarte multă poftă și împreună cu cei dragi. Noi vă dorim poftă bună și vă așteptăm cu drag la rețeta următoare. La revedere!